Fostul campion mondial și actualul președinte al Federației Române de Box, Leonard Doroftei, a onorat cu prezența gala Centura Chindiei, ce s-a desfășurat în sala sporturilor din Târgoviște vineri seară. La gala Centura Chindiei au participat sportivi de la CSM Târgoviște, CS Târgoviște, Box Club Simion București, Dinamo București, CS Metrorex București, Box Slatina, CS Slatina, CSM Slatina, CSM Mușcelul Câmpulung și Prahova Ploiești. Președintele Federației Române de Box, Leonard Doroftei, a avut și o întâlnire cu presa, unde a vorbit despre modificările ce vor apărea în lumea boxului din anul 2013. Mai mult, Doroftei a spus că de anul viitor nu vom mai vorbi de amatori, ci de profesioniști în lumea boxului. În ceea ce privește boxul în Dâmbovița, Leonard Doroftei a spus că va face tot ce îi stă în putere pentru a dezvolta acest sport. Organizatorii galei Centura Chindiei i-au oferit în semn de recunoștință președintele Federației Române de Box, Leonard Doroftei, o plachetă. Fostul boxer olimpic și mai apoi antrenor al propriilor fii, ambii campioni mondiali, Gheorghe Simion, a onorat și el cu prezența invitația organizatorilor galei Centura Chindiei. Acesta nu a venit cu mâna goală la Târgoviște, ci cu câțiva sportivi ai clubului său pentru a face o demonstrație. Am venit cu dragă inimă, cer scuze pentru întârziere, încă o dată față dumneavoastră, așa e drumul. Și vreau să spun că îl vom asigura pe domnul Ciprian de toată susținerea noastră din partea federației, să avem cât mai multe gale organizate la Târgoviște, cât mai multe competiții și sportivi în loturile naționale care să reprezinte, să aducă medalii pentru orașul Târgoviște. Cu ani mulți în urmă ați avut un box făcut bine, pus la punct și sperăm din nou să reveniți acolo unde este locul celor de la Târgoviște, pe podiumul de la naționale și de ce nu la olimpiade europene sau mondiale. După cum știți, de la 1 ianuarie boxul se schimbă, dispare casca, cuvântul de amator dispare din istoria noastră, de la 1 ianuarie vom fi profesioniști. Profesioniști care avem dreptul, toți cei afiliați a IBA, avem dreptul de a boxa la olimpiade europene și mondiale. Putem face și ceva bonus pentru copii, box profesionist, putem face și performanță. Deci avem nevoie de antrenori buni, antrenori deștepți, care să știe să atragă copiii la sală. Antrenori care vor avea toată susținerea mea și a echipei mele din Federația Română de Box. Vă mulțumesc de invitație și sperăm să, peste ani de zile, să ne amintim cu drag de această zi. Mă bucur foarte mult că am reușit să facem această competiție, Centura Chindiei, care iată este la prima ediție. Trebuie să subliniez încă de la început că acest lucru nu mi se datorează doar mie. Am făcut acest proiect alături de alți doi parteneri și mă refer aici la Ciprian Iculescu, președintele Clubului Sportiv Municipal, și la Pompiliu Nedelcu, directorul Direcției Județene pentru Sport și Tineret. Mulțumindu-i domnului președinte pentru sprijinul pe care ni-l acordă, vreau să-i ofer din partea noastră a Clubului Sportiv Târgoviște o plachetă în semn de mulțumire pentru faptul că este alături de noi astăzi la Târgoviște și pentru că sunt convins că așa cum îl cunoaștem ca și sportiv și poate de multe ori am tremurat în fața televizorului sau l-am aplaudat din tot sufletul, sunt convins că va fi alături de sportul târgoviștean, cu precădere de boxul târgoviștean. Domnule președinte, vă mulțumesc mult încă o dată pentru tot. Sigur se va revigora boxul în țară și peste, la mai la toate secțiile. Vedeți, asta înseamnă un președinte al federației să dea acest imbol și această prezență a lui, sigur, cu această pleiadă de antrenori, domnul Tamai, domnul Robu, în frunte cu domnul Stan, sigur veți avea și rezultate internaționale.